Elena, bună ziua Bună, Ghenadie! și bun venit tuturor! Iarăși suntem împreună cu Elena pentru a vă propune o sesiune de investigație. Ca de obicei, o țin în secret tema. Ceea ce nu prea convine Elenei, îi convine. M-am obișnuit. Pur și simplu, este mai bine așa când nu influențează din timp telepatul. Bine, Elena, dacă ești pregătită, iai poziția cea mai comodă pentru tine, mai bine zis pentru corpul tău. Inspiră și expiră de câteva ori profund. Și relaxează-te. Eu te voi coordona și te voi însoți pe parcursul acestei sesiuni. Glasul meu îți însuflă încredere totală. Voi număra descrescător de la 5 la 1 și în timp ce eu voi număra, corpul tău se va relaxa. 5. Simți cum corpul tău începe să se relaxeze din ce în ce mai mult, cu fiecare respirația ta, cu fiecare cuvânt al meu. Relaxare. 4. Simți o stare plăcută. Ea îți inundă tot corpul tău. Plăcere. 3. Împreună cu relaxarea, corpul tău tot mai mult și mai mult se îngreunează. Este greu. 2. Nimic nu te mai deranjează. Ești doar cu glasul meu. Liniște. 1. Ești relaxată total. Ești detașată
total. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3. La 3 ne întâlnim în spațiu hipnotic. 1, 2, 3. Cum găsești spațiu în care ne Bine. aflăm? Bine. Ne ridicăm la 3 frecvențele și nivelul energetic până la maximul posibil. 1, 2, 3. Voi număra de la 1 la 3, iar la 3 faci conexiune, doar conexiunea cu fluxurile informaționale adevărate, legate de Atos. Muntele Atos, 1, 2, 3. E un nor negru deasupra, care, hai să-ți explic cum se vede. Ăsta așa muntele, da? De aici pleacă un flux de lumină se face până în sus. Jos, jos nu chiar la vârful munte, o idee mai sus. Este un strat ca o energie întunecată, termic, groasă, un strat foarte gros. Ai spune că mult în sus te poți duce, dar este ca un cerc de jur împrejurul acelei, acelui flux de energie albă care iese din munte, ca un canal, dar vezi, cu cât urcă, cu atât se lărgește și se disipează, de-aia apare gen pâlnie, dar nu este pâlnie. Niște acvile care se învârt pe aici tot timpul, ca și cum îi percep ca paznici ai acestui nor de energie densă. Această energie, dacă o atingi, poate fi decriptată. Sau la Se 3, găsesc. 1, 2, 3. Îmi vine ceva cu 2000 de ani în urmă, când acest munte a fost, îmi vine efectiv să spun găurit, din vârf până în jos în bază, jos în bază, așa îmi vine, de o forță de laser. Nu este ceva natural, este ceva artificial creat ca să fie găurit cu o asemenea precizie, ca un puț de forare în interiorul muntelui. Se percep foarte multe scări pe interior, dar de la vârf în jos când intri, de jur, știi, și pe o parte și pe alta, în interior se văd scări, trepte, trepte. Iar coboară, se vede aici o cameră, un culoar, îi spune, îmi vine cuvântul al metalelor. Sunt adunate, cum se zice, care erau în războaiele alea civile cu apărători din alea de metal, Cuturi? coifuri, da, scuturi, coifuri,
uh, din romane îmi vin. Sunt aici aruncate într-o cameră. Se simte un miros de apă purgătoare în jos. Uh, E un întuneric, dar dacă cobor și mai jos, se vede lumină în alte camere care sunt folosite. Văd masă, văd hărți, foarte multe hărți. Aș spune harta lumii, cum arată harta lumii în sensul de harta geografică reală. Uh, Sunt aici pe o masă răspândite, sunt foarte multe. Văd pe un rastel pergamente vechi, scrise poate și pe piei de animale. Unele au 5.000 de ani, altele... Ia, uite ce am găsit aici. E un pergament în care este o scriere despre situl Göbekli Tepe, cum arată și informațiile cum de câți ani datează. Văd aici că scrie ceva despre dom, cupola deasupra care se deschide odată la 3000 de ani lumină, dar uh, 3000 de ani lumină nu corelează cu 3000 de ani terestri, ci cu, ai spune, 100 de ani se deschide. Mm, Sunt foarte multe scrieri despre din antichitate, le văd aici, în camera asta. Ești la momentul prezent. Da, Mhm. da, sunt în prezent aici. Elena, la 3, atingi fiecare sul, fiecare Sunt multe. și extragi informația din toate. 1, 2, 3. Geneza. La geneză observ desene Mhm. cu reptilele, se văd reptilieni așa desenați, cum este ca o stăpânire și cum genetica umană a fost modificată, nu modificată, creată de către aceste ființe. Despre ei scrie că sunt de o inteligență superioară nouă care ne-au permis să locuim în habitatul lor sub formă de colaboratori, dar niciodată, eu citesc acum, să nu uităm proveniența și structura moleculară din care suntem făcuți și că facem parte dintr-un ADN mult mai, nu mă Performant, vine cuvântul, vast, nu vast. performa, vast în sensul că conținem din structura lor moleculară. E ca și cum aici când citești, că asta
nu, cum să zic, ca și cum ne face pe noi să credem că ei sunt stăpânii noștri, creatorii acestui corp, știi? Mhm. Aici sunt scrierile despre rasa reptiloidă care a creat și el omul și aici văd omul din Nederland, se vede, omul maimuță, aici se văd scrieri și imagini de cum au creat și ce au creat. Mm, Iar cum abilitățile de vânător le moștenim practic din gena lor, așa, și că s-a dat voie, ăștia cu iave, mă, s-a dat voie după o evoluție a unui om primitiv de 50.000 de ani să-i dea voie să, ca și modificare, să acceseze uh, și să activizeze o memorie, ca și inteligență, capacitățile mentale ale omului creat și evoluat din ADN-ul hibrid maimuțoid cu reptiloid, cu ce au făcut ei acolo combinații, uh, este dat de ei voie ca evoluție să avem și inteligență. Asta citesc ce se scrie aici, dar Da, noi nu o luăm, știi. asta am Se vrut să... regăsește, da. Unul dintre pergamente și împărăția, mai văd unul în care scrie despre împărăția lui Dumnezeu care stăpânește totul, ochiul din ceruri care vede, aude tot, uh, ochiul care răspândește informația, care o sustrage și menține totodată ca o cupolă peste toată omenirea, îi ține așa strânși să nu, cum să zic, să nu se împrăștie, să nu, așa se vede aici. O altă scriere, sunt foarte multe pergamente, dar totul este ca și omagiu, vezi cum sună, către rasa reptiloidă. Este înfățișat un șarpe cu o coroană pe cap, văd, care aici scrie mai jos că ne ține de sănătate, viață, dar totodată ține și de vicii, e ca și cum ține un măr în mână și o cheie. Viciile și cheia, știi, le poți avea pe amândouă sau la care renunți. Sunt două Dar simboluri. da, adică n-ai cum să existi să nu ai una dintre ele, dar întotdeauna ca și cum ți le dă ei, știi? Așa se percepe. Bine, Elena, la 3 treci cu informația care este legată doar de internul, de locul unde este situat acest munte, Atos, 1, 2, Mhm. 3. Pe o mină de aur veche, care a fost exploatată, încă se mai vede ca o cuvă, ca o... Acest flux energetic, care este sursa lui? De ce este provocată?
Este o masă de energie ca un tor care se creează. Arată ca un măr energetic peste toată zona. Așa arată. Din orice unghi te uiți, arată ca un măr. Este naturală sau este artificială? Energia asta, Da, sursa de, proveniență, da. e naturală, a locului. Nu este artificială, e a locului. Locul creează. Cine pentru prima dată descoperă această energie și exploatează acest munte? Mi-a venit că e în scrierile lui Herodot. Cumva. Aici este mină de aur, din ce am văzut eu. Aur care a fost exploatat, scos, că de-aia există, să vezi tu, energia s-a creat în urma, știi, forării în interior, ca ajunge jos la bază, unde sunt toate, nu toate camerele astea, că e mult mai mult, unde se vede pe pereți ca și cum mai au existat aur în zonele alea și ca și cum s-a luat, dar mai Camerele există sunt doar spațiile care au străluciri. fost eliberate, da? Da. Ah. Energia este propagată deloc în sine, dar are o valență atât cu plus ca și cu minus, pentru că este un foarte bun conductor, aurul, pe Mhm. ambele segmente, și cu plus și cu minus. Adică, Uh, practic, este neutru. nu, Semnă doar noi nu, să știi că nu, negativ și nu. Este în funcție de factorii externi, se amplifică energia ori cu plus, ori cu minus. Înțelegi ce se întâmplă? nu este legat de factorul cine o exploatează, Păi nu este de o intenție. exploatare. S-a exploatat doar aurul, Mhm. nu și energeticul. Acum, în prezent, energeticul doar atrage uh, uh, populație, să spunem, dar faptul că a fost exploatat acel aur a fost ca un câmp deschis. După aceea, locul în sine și-a autocreat chestia asta de ca o protecție, ca un tor, ca un măr, așa arată din observator, deoarece este un curent, se simte ca un curent care, așa este energia asta, că bate vântul. Dar în interior, când intri în interiorul acestui tor de energie, adică ai fi pe în jurul muntelui, are o influență asupra mentalului și a emoționalului. De asta spun, sunt două curente, practic. Pe o parte a muntelui, te simți când intri în spațiul ăsta, ți se oprește mintea de gânduri, devii dintr-o dată mai vesel, mai zâmbitor, doar cu cât, să spunem, ai trece pe partea cealaltă a versantului, ți se amplifică angoasele, stările depresive, anxioase. Deci are două fațete, întunericul și lumina, ai spune. Cine pentru prima dată exploatează această mină? Îmi vine să spun că Anunnaki, a doua oară am văzut acest lucru. Mhm. Au exploatat mina de aur, ca și
material conductor. Pentru ei, nu pentru Terra. Exploatau și plecau. Au folosit și forțe umane, Pe vremea respectivă, da. da. Are în principiu tehnologie. Forțe umane hibrid. Adică noi vedem ca și cum e o forță umană, dar e un hibrid, un uriaș, adică care arată așa, că trebuia să a fost pus la niște... A fost exploatat doar fizicul lor Da, sau doar fizic, nu avea capacitate mentală. mhm. Biblioteca cu pergamente care și cu Asta pe. este acum încoace făcută, Mhm. Cine a pentru că folosit ele s-au găsit, au fost foarte multe din hârtiile astea care le-am văzut întinse pe masă sunt curate, noi, nu sunt rescrise. S-au fost găsite pe pii de animale scrieri de oameni care ajungeau în locurile respective, ce se auzea, ce se simțea. Sunt foarte multe chestii de-astea ca scrieri și scrieri în limbi ciudate care au fost redate pentru că în momentul când intrai în zona asta, ai spune că începeai să vorbești și să scrii într-o altă limbă externă nouă. Prinzi limbi străine, ca să zic așa, din exterior, pentru că se percepe în anumite, îmi vine să spun în echinocțiu de vară, de iarnă, de primăvară, atât de puternic este deschis ca și portal cu universul, încât poți capta orice formă de informație cu fizicul. Elena la 3 scanezi informația legată de fondarea Muntelui Atos ca centru monahal ortodox. 1, 2, 3. Constantin cel Mare a găsit și el aici aur. El a pus bazele și o stăpânire aici, în care a pus un fel de teritoriu. Știi că ți-am zis că multe astea scuturi și toate cele erau romane. Mhm. El a ajuns până aici, cu extinderea și cu exploatarea, și a pus un fel de stăpânire teritorială, doar atât cât să extragă minereu, dar a folosit forță fizică umană din soldații lui. Ideea este că energeticul de atunci era puternic pentru că pentru o minte umană. Odată intrat în acest interior se simțea, acum nu mai este, ca un fel de vortex în care timpul se oprește, inclusiv mintea. Iar văzând că acei soldați care au fost acolo și au ieșit, nu le mai merge mintea, azi așa, mâine așa, se percepe o frică, o groază, pentru că el staționa pe partea negativă a versantului și avea nopți de coșmaruri și de frică și de bântuire că face rău și că nu este benefic pentru el. El a avut foarte mult aur de aici, în care a putut să cumpere lumea cu aurul luat de aici. Sunt niște mituri, scrieri vechi ca aurul
extras de aici a fost blestemat de că este folosit în scopuri comerciale sau în scopuri negative, ca și cum ți aduce pierzanie. Uh, Este doar o credință. Este ca un egregor format. Iar el a simțit astea în nopțile trăite aici și l-a apucat frici și groază. Îl văd că tabăra care și-a luat-o oricum a rezistat 30 de zile ca să extragă tot ce a putut. Și a plecat. El consideră că îmbolnăvirea mamei și tot ce a urmat ulterior, că de-aia nu se regăsesc scrieri, este din cauza acestui blestem al aurului. Pentru că el consideră că energia acelui aur nu trebuia mutată, trebuia lăsată acolo. Astea sunt mustrări de conștiință, practic. Autoprogramare, blestem autoprogramare. Blestemul este creat de umani, în niciun caz de interpretând partea întunericului din aversantului ca blestem, nu ca exacerbare și scoatere la suprafață a multor, să zicem, în chestii întunecate. Este o interpretare eronată în funcție de percepție. Pentru că pe cealaltă parte a versantului acolo nu exista să exploatezi aur, nu puteai să intri pe partea aia undeva în interior. Și aici se creează starea aceea de vid în creier, în care creierul nu se mai emite gânduri, gândurile rămân afară, iar senzația este de vid. Care este mecanismul de stopare a gândului? Energia. Um, Avem jos, jos unde nu s-a exploatat, s-a exploatat doar aur. Se găsește și prin componenta morfologică a muntelui Moldavit. Moldavit. Poți să ies de aici un pic, că mă obosește rău. La 3, ieși în exterior 1, 2, 3. Am un program de zici că ți-a din suflet. Elena, te deconectezi de la energiile muntelui. 1, 2, 3. La 3 îți ridici frecvențele și energia. 1, 2, 3. Ți-ai revenit. Mhm. Am plecat de acolo. Deci moldavitul ăla, aoleu, ce poate să facă din tine? La început te atrage și după aia nu mai simți. Și după aia pierzi energie puternic. Ai zice că zici că ți-a din suflet, de așa ți-l absoarbe. Elena, acest mineral poate Este fi, o rocă din univers în care așa s-a format pe aici pe Terra. ne poate stopa Ce? gândurile, ne poate ajuta la meditații. Nu. Cuvântul ajutor nu are loc aici. Nu. Este nebenefic. Pentru că în momentul când îți stopează gândurile, încep să pierzi energie. Mhm. Elena, care este
cauza acestor energii care spuneai că sunt gri, întunecate? Mie, acest mineral, că vezi că l-am descoperit până la urmă. Mhm. Dar de fapt nu este un mineral, este o rocă de sine stătătoare cu o magnetism energetic negativ. Negativ. Bine, Deschide portalul, să știi că pe unde găsești Moldavit, pe acolo găsești și portalul deschis. care este legenda sau semnificația spirituală a faptului că Muntele Atos este dedicat exclusiv vieții monahale? Energetic, convine să spun. Energeticul aurului, energeticul muntelui sau energia acestui mineral? Pe, când ai spus al muntelui, se subînțelege a Moldavitului. Știi că te atrage, îți creează stările alea și după aia îți creează de nu mai poți să ieși. Și energia care, cea care devine conică, A, în sus, da, imediat. Merge până la un spațiu din afara Terei în care se creează reîncarnările, unde, unde se fac reîncarnări. Acolo duce. Nu intru acolo, dar am văzut unde s-a dus. M-am dus până aproape. cine exploatează această energie? Nu, este folosită doar pentru a ajuta reîncarnările umane. Ai văzut că fiecare subiect care a ajuns să spună amintiri de reîncarnare că nu își amintește. Este folosită pentru a-ți șterge creierul, cum se spune de atâta timp. Când îți amintești, când intri o altă viață, intri pe zero, ca și cum nu ai nicio amintire. Comentariile Acum, blocate. acum vezi similitudinea. Se folosește energia în ce scopuri? Matrixul ăsta care creează reîncarnări și care se ocupă de reîncarnări, acești reptilieni, ei o folosesc. Elena, de ce femeilor le este interzis accesul pe Muntele Atos? E un cult. Din ce văd, e un cult. Și are legătură tot cu împăratul ăsta, Constantin? Constantin, da. Care a interzis. Pentru că el nu s-a dus decât cu soldați, nu s-a dus cu femei. Și din ceea ce a trăit el acolo, ca stări, a decis că femeile să nu aibă acces pe acest munte. Uh, Pentru că el a sesizat că ar duce dacă la dispariția rasei umane. Pentru că au nevoie de femei pentru procreere, pentru că acelei armate care, să zicem, cu soldații care s-au întâmplat foarte multe chestii negative, urâte, poate și unii au murit, n-au mai ieșit de acolo. Iar el a înțeles energetica ca putere că dacă, mm, cum să zic, partea feminină este mult mai legată la mister mistic. Înțelegi? Comparativ cu masculinul. Capacitățile extrasenzoriale ale femeilor sunt diferite de ale bărbaților. Și atunci ar fi
el a văzut chestia asta ca un fel de schismă care s-ar produce în o nebunie în partea asta. Mai ales că a fost și echinocțiu atunci și curentul era mai puternic. Uh, El avea așa un pic de gândire despre femei mai misogină, chiar dacă pentru mama lui a avut un cult, dar despre femei avea o gândire misogină. A interzis el, dar nu înseamnă că dacă se duce cineva, moare ca femeie. Nu. Este un cult creat. Elena, la 3 este în fața ta Constantin, cel mare, 1, 2, 3. Apreciază ADN-ul. Păi, unde să mă duc? Că el era reîncarnat de asta, nici n-am făcut Mhm. nicio mișcare. Unde să mă duc acum? Mergi în acel De... moment când el este pe acest munte, Atos, 1, 2, 3. Mhm, îl văd când descale, ca aici la bază, pune tabără. Corpul este uman, ADN-ul eteric. reptiloid, reptiloid cu... E hibrid ăsta, umanoid, dar foarte mult reptiloid. Ai spune că e făcut cu zici că l-a conceput? Mm. Mama lui când l-a făcut, sarcina a fost cu un reptiloid? Yes. Mama lui ce ADN are? Hai să mă duc să o caut. La fel. Da, la fel. Doar că ea, de-aia am căutat-o în vremea când exista cu corp fizic. Pentru că ea nu o găsești încarnată pe undeva. Pe el, da. Ea nu se percepe. Și are ceva și cu insectoid mama lui. Da. Elena, la 3 îmi spui care a fost scopul lui Constantin și mamei lui Elena pentru organizarea credinței creștine. Mama lui i-a insuflat, din ce se vede, pentru că auzea voci noaptea și este normal ca să extinzi stăpânirea așa cum sunt ei, prin agresivitate, forță, îngrădire, supunere. Eu o văd pe ea când îi insufla lui și îi spunea că are vise premonitorii. Dar să știi că ea câteodată se dezbrăca de corp uman și arăta în toată splendoarea ei, de șerpăloaică, ca să zic așa, cu coroană pe cap. Iar el o vedea. Da, știa? Noi suntem stăpânitorii lumii și întinderea masivă, acest sistem de credință
uh, prinde foarte puternic pe, pe oameni, pentru că omul se simte inferior, neajutorat și are nevoie de îndrumare. Și atunci se creează o stare în care îi creezi omului, minții umane, o stare în care el să creadă, îi creezi o stare în care el să se simtă bine și să creadă că va fi ajutat tot timpul, ascultat, auzit, adică starea se percepe de neajutorare care îi se creează. Care este deosebirea dintre viața călugărilor care se află pe acest munte, spre deosebire de călugării care se află în alte lăcașe? Au acces, ca să zic, când vine văd chestia asta de dispariție, apariție, portaluri. Ai spune că sunt tot timpul între două lumi ei. Sunt tot Înțelegi? timpul în Așa stare sunt. meditativă? Nu. Dar locul în sine te face să zici, să simți că ești între două lumi. Ca, ca idee de cum este el locul în sine. Creează dependență. Creează și stare benefică minții umane. Liniște, partea versantului benefică. Dar totodată se percep și altfel de entități în partea versantului nebenefică, gen dragoni care există și trăiesc pe versanții aceea. Se văd, se simt. Ce relicvie sau artefacte deosebite găzduiesc mănăstirile de pe Atos? Deosebite pentru mintea noastră. Da. Nu e nimic deosebit din punctul în care mă uit. Sunt așa zisele moaște care creează minuni. Ale cui? Diversi care au trăit acolo. Dar din ce văd, aceste moaște, ca să zic așa, sau sunt în interior căptușite cu bucăți de moldavit. Acest mineral este folosit și în alte Nu mai lăcașe. spunem mineral, că nu e mineral. Deloc. Această rocă Da. Ă, În alte lăcașe, din în afara muntelui. păi zona de extindere a acestui moldavit este mai mare, nu doar muntele în sine și atât, Mhm. pentru că se percepe și în jos, în partea neproeminentă. Din ce Accesul. văd în Mhm. preistoric, aici a fost ca o explozie a unui, ca un impact acestei roci care a venit din spațiu. La momentul, să spunem, nu exista Terra ce știm noi. Mult timp până. Accesul în interior
Este deschis, Nu. Nu. Cui? Publicului? Nu. dar cineva are acces. Da. Au. Nu toți călugării, doar unii. Se predă cheile intrărilor din generație în generație, dar doar cei bătrâni. Ce influență spirituală are asupra Bisericii Ortodoxe Muntele Atos? Atracție, bani. uh, Și atracția este energetică datorită locului și creează și starea de dependență. Se creează așa ca o stare de beatitudine, dar temporară. Oricum, vizitatorii nu au acces la interior. Nu, tot ce se vede este pe exterior. Dar influența locului ca energie se resimte. Există relatări despre apariții divine sau fenomene explicabile în mănăstirile atonite. Da, deoarece ți-am spus că tot timpul acolo zici că ești între două lumi. Deoarece tot timpul se percep ca un portal deschis, ca și cum există tot timpul o trecere, da. Eu am văzut adineauri, de exemplu, cei care sunt bătrâni și se pregătesc să plece, să părăsească această fizicitate, se retrag undeva în interior, dă cheia mai departe altei generații și ei se retrag acolo, se duc. Și ulterior, după un timp care așa se duc să fie luați, ca să zic, descoperită corpul. Este o ritual. Îmi scăpa cuvânt. Iar aparițiile respective pot fi și ale acestor umani care au trăit în corpurile fizice și fac apariția holografic. Încă tot timpul ești ca într-o... se percep ca și cum nu părăsești o fizicitate, dar rămâi în, uh, în acest portal între două lumi. E un risc dacă nu mergi la reîncarnare, depinde. Să știi că locul scoate în sine ce ai tu în tine, cu stările, ți le scoate la suprafață. Și tu ai două valențe ca și persoană fizică, orice om are două valențe. Ce simbolism ascuns se află în aceste mănăstiri care influențează? Un șarpe și o sabie și cap de dragon, ca și paznic. Astea sunt așa. Conotația o dau cei care locuiesc acolo. Ce ritualuri secrete sunt efectuate în Muntele Atos care nu se mai efectuează în alte locuri? Ai spune teleportare? Da. Da, ajungi în altă lume, în alt timp, în altă direcție. Este, ai spune totodată despre acei, nu toți, care vin din trecut, te ajută, te poți duce în trecut, ca și cum ce facem noi într-o regresie. Poți face asta acolo.
Cum decurge timpul pe acest munte? Influențează cumva curgerea lui, stoparea lui, accelerarea lui? Pe exterior este la fel ca la peste tot. Acolo unde e în interior, nu, nu este timp. Este o relativitate, o chestie a minții care o măsoară. Elena, ce meserii sau activități practice observi că sunt în viața în mănăstirile atonite? Tot ce au nevoie ei pentru a trăi în acest loc. Își creează singuri. Toate Agricultură, resursele să spun. necesare? Da, da. Și creează, adică își ocupă timp cu activitățile astea. Pentru că este ca în ei se află de a-L mulțumi pe acel Dumnezeu care i-a adus în acest loc împreună. Elena, Se simt, se simte ca o jertfă de sine. Că de asta când am zis că zici că ți strage sufletul din tine, se numește acea expresie din uh, religii lepădare de sine. Deci, lepădarea de sine știi ce înseamnă mhm. și este pe negativ, nu e pe pozitiv. Asta se percepe. Care este legătura dintre Fecioara Maria și acest munte Atos? Deși se spune că este grădina ei aici. Este momentul când ai spus, se percepe ceva uh, fantasmogonie, nu realitate. Mm, Este o imagine grosieră, susținută de o energie mentală, la nivel de fantasmă, adică credința exacerbată în ceva ireal aici, pentru a menține, cum să spun, controlul. Lucrurile astea care le observ nu vin de aici din munte, ci vin de sus, de unde e celălalt spațiu în care există baza de reîncarnare. De acolo sunt. Se percepe un circuit a sufletelor care sau conștiințelor care s-au tot reîncarnat de atâta timp, care crea, în momentul când atinge energia, îi spune că este reală, că a existat tot, dar este din cauza impregnării, imprimării la nivel de conștiință care este acolo cu aceste informații. Elena, unde se află Beltemul lui Hristos? Unul din cele mai bine păzite secrete ale muntelui Atos. Jos. Pe Ce asta este cu aceasta? Beltemul este iarăși o scriere a unei minți umane.
E ceva misterios. Este tocmai ce ți-am descris acolo, camera aia. Camera asta. Biblioteca, se poate spus, da? Biblioteca este, cum să spun, camera nu are uși. Pentru că Mhm. dacă aici a fost o mină, dai dintr-o încăpere într-alta sau cum să o definesc. Nu există uși. Partea asta unde există aceste pergamente, dulapuri, dar poți să te duci mai încolo și există bucăți de aur, de moldavit din ăsta pus pe ceva, pe un rastel. Le vezi acolo. Cristal de stâncă iarăși foarte mare. Ia uite cum strălucește aici. Te miri ce nu găsești. Secretă, pentru că este secret, deoarece este portalul dintre zona de sus cu zona de jos. De aici este și ideea aia de ce e sus e și jos, pentru că pe aici te duci, ca să zic, ajungi mai repede la locul de reîncarnare unde se duc sufletele, conștiințele. Secretul este culoarul în care ajungi sus. Asta e secretul. Legătura dintre acel tunel de lumină și acest con, da? Mhm, mhm. Ce manuscrise antice și texte pierdute se mai ascund în bibliotecile mănăstirilor atonite? Despre ADN, despre falconoizi, despre reptilieni, despre pleiadieni, despre toate rasele extraterestre, despre gri. Totul se regăsește. Despre mari blonzi, absolut tot ce înseamnă alte rase, alte ființe. Este un loc unde se depozitează aceste manuscrise cu informații secrete? Nu neapărat aici. Aici am găsit mai detaliat. Elena, sunt și alte. Vreau să spun că, cum ai spus întrebarea, de exemplu, mie mi-a apărut imaginea să te duci în Tibet să vezi acolo ce regăsim. Ajungem și acolo, treptat. Da. Numai să-mi spui la trei dacă sunt careva tuneluri care leagă acest munte cu alte locuri. Unu, doi, trei. Nu. Au fost. Sau s-a încercat. S-au astupat tot. Nu. Nu. Ce se observă acum, apa de pe lângă este creație specială de a nu se ajunge foarte ușor. Pentru că dacă mă duc în regresie mult, nu arăta așa zona. Ai spune că apa asta zici că a fost special adusă de aici. Care este influența acestui munte asupra politicii și bisericii? Biserica asupra politicii, nu a muntelui în sine. Ce spui tu asupra politicii? Din ce observ personaje care se tot reîncarnează și ajung tot președinți. Mulți politicieni vizitează acest munte. Presupun că este o influență asupra politicului. Este o influență de, uh, era să zic, spălare pe creier, de a ajunge în, văd convorbiri cu acei călugări care au 300 de ani pentru a
lua informații uh, despre ce au de făcut. Ce ciudat când am văzut un călugăr de la care și-a pus mâna, de 300 de ani, zici că e un schelete și în loc de degete are așa rotunde aici, și nu sunt cinci, e mâna foarte, zici că seamănă cu un zeta. Chiar așa este. Ia, ce urât e. Și chestiile alea rotunde, care ai văzut așa sunt la degetele lor, sunt ca niște magneți și îți creează în creier ca niște electrocutări. Șterge ceva, imprimă ceva, lăbuțelele. Sunt careva schelete ale uriașilor care se păstrează pe munte. Aici nu. Sunt doar Nu, zvonuri, sunt doar nu mituri. am văzut ca și cum nu s-au păstrat. Au fost. Au fost. Au existat vindecări inexplicabile după vizitarea acestui munte. Au existat. A pelerinilor. Nu. E vorba de ce spălare pe creier ți se Mhm. întâmplă acolo. Am să spun altceva. Nu știu cum se numește, că uit mereu. Când ai un corp fizic, văd un personaj la 40 ceva de ani, bărbat, ochi viu, ceva de genul. Nu are parte subliminală și intră în corpul lui acolo cineva, pentru că este un tip care se reîncarnează în acel corp direct. Ce tare! Ți-am spus că ajungem noi acolo sus. Există zvonuri că mulți pelerini dispar fără urmă în timpul vizitelor pe munte. Este adevărat sau este doar mituri? Da, e adevărat. Pe și ăsta care l-am văzut eu, care nu avea parte subliminală și dintr-o dată apare cu parte subliminală, unde a fost? A fost sus, ca o răpire energetică. Ți-am spus că locul ajută la teleportare. Cât este de influentă, totuși, legătura dintre Munte Athos și politica și religia ortodoxe? Nu pot spune 100%. Un 65. Bine, Elena, la 3 te deconectezi de la tematică. 1, 2, 3. Am ajuns la finele sesiunii. Te deconectezi de la tot și de la toate. Eu voi număra de la 1 la 5, iar tu te vei întoarce aici în prezentul din care îți vorbesc. 1. Simți cum corpul tău devine din ce în ce mai ușor și îți simți corpul liber și leger. Te simți bine și minunat. 2. Simți o stare benefică în tot corpul tău. 3. Ridică-ți frecvența la valoarea ideală pentru tine și simți cum corpul tău recuperează forța și energia. 4. Te simți liberă, te simți împlinită, te simți energică și fericită, te simți iubită.
5. Ești aici și acum? Sunt aici și acum. Da. Ce spui despre temă? A fost și ăsta un munte, tot enigmatic, și a Da, rămas la fel, cu multe enigme. Nu m-am așteptat la așa informații interesante. Sper să fie toți mirați de cele descoperite. Îți mulțumesc mult pentru participare la sesiune de investigație. Le mulțumim și celor care ne privesc și le spunem la revedere. Vă la așteptăm. revedere. Numai bine. La revedere.